Trei partide de centru-dreapta din Suedia au anunțat că au ajuns la un acord pentru formarea noului guvern. Noua coaliție va înlocui actualul executiv social-democrat care a pierdut alegerile de luna trecută. Potrivit liderilor celor trei partide de centru-dreapta, Moderații, Liberalii și Creștini-Democrații, din coaliția guvernamentală nu va face parte Partidul Anti-Imigrație Democrației Suediei, partid care a intrat pentru prima dată în Parlament. Cu toate acestea, analiștii politici subliniază că noua coaliție guvernamentală depinde de sprijinul în Parlament al democraților Suediei.